Futuz rasa mătii. Păi vreau să mă lăsați. Taci, bă, dă-te, shut the fuck up, bitch asshole. Așa șterge e bine. Nu te ești mărbine. Bă, în pula mea de fraier, numai fraier pe meciul ăsta. Vorbești și a mei să-mi bag pula în șoripaleză, mă dă în pula mea. Mă disperă cu aia când le aud limba aia lor să mor eu. Mamă, dă-i aici. Marked a location. Mamă, trebuia să merg pe event direct, că aveam player. Stai, nu urca, să urc și eu deodată. Cine? Watch Iată-l! out! Bravo, bun. Awesome. Ia-l, lutează. Marked a location. Dă pe ce a ieșit. Awesome. Awesome. Stai că vin înapoi. Help! Na, că m-a luat. Șercan să-ți bag muie. Ce pula mea să tu mergi, bă, și nu mai Please ai. recall me. Îmi dă ăsta deja. Awesome. Excellent work. Thanks. Nu mă să-mi bag. Awesome. Awesome. Nu pula mea, măi, din atâtea nocuri, mă, niciun kill n-am. Băga mea și... Bar goes on the road. Da, știu ce îmi lipsește.
Awesome. Help! Mai dă în pula mea. Dă-te în pula mea numărul 2 să-ți bag muie ce m-a speriat, mă, dă-l în pula mea. Barcodes on the road. Eu nu înțeleg, mă, din atâtea căcaturi numai, din atâtea kill-uri numai 2 kill-uri am eu, din cât mai știu să vorbesc, mă moară familia mea dacă mai știu să vorbesc. Din atâtea locuri numai 2 kill-uri. Tu, da, băga-mea și pula că mi-a dat la rapid finish-ul. Cum urca sus direct finish, dă-l. Barcodes on the road. Putu-ți morții, mătii, care ai luat și tu pe Barkley. Barcodes on the road. Oh. Nu. Eu o să încerc să-l omor pe Barkley ăla, că mă disperă, jur. Trebuie să-l ia, băga mea și pula. N-am știut eu de ce mă doare cap. Eu am de-abia 2 kill-uri, băga mea și pula mea în joc. Awesome. Barcodes on the road. Să moară familia mea dacă m-au zis ce ai zis din pauză. Tu, da. Barcodes on the road. Help! Na, că m-a luat. Watch out! Shut him, what are you doing, mă? Dă-l în pula mea, ce-mi bag pula mea. Ăsta stă și se uită la mine în pula mea, mă. Numărul 2, fuge de lângă Awesome. mine. Îmi bag pula, nici nu mă mai joc. Futu-i morții, mă, și joc. Barcodes on the road. Awesome. Nu înțeleg, adică cum pula mea te dau te glonțe. Barcodes on the road. Help! Don't give up. Your Please teammates recall can still me. recall you. Thanks.
mă bag pula. Îmi pun și mui pe snap. Ba, mă joc, dar după aia. Watch out! Watch out! Marked a location. Barco's on the road! Barco's on the road! Nu dă viață, prostul, băga aia-și muie Barclay. Barco's on the road! Awesome. Barco's on the road! Barco's on the road! Barco's on the road. Barco's on the road. Barco's on the road. Awesome. Barco's on the road. Uite, am auzit că am fost atent pe, la un video. Barco's on the road. Barco's on the road. La mine degeaba cu 2 kg oricum iau minus, să-mi bat pula mea. M-am făcut Barco's on the pula mea. road. Nu știu cum pula mea reușesc numai eu, dar ce să faci? Ce? Awesome. Dar mă seamă, nu știu ce pula mea, mă rupe musea asta. Barco's on the road. Watch out! Awesome. Awesome. We are number 1.